Dragilor, bun găsit! Crema de zahăr ars este unul dintre cele mai simple deserturi. Are ingrediente puține, doar vreo 4-5 și sunt genul de ingrediente banale, ieftine, pe care le avem mereu în casă. Dar ce desert fin și elegant obținem din asemenea ingrediente! Totuși, la un desert atât de simplu, mândria oricărei gospodine este să obțină o cremă de zahăr ars perfectă, fină, netedă, catifelată, fără găurele. Haideți să vă arăt toate micile secrete ale acestei rețete ca să vă iasă mereu o cremă de zahăr ars impecabilă. Vă las aici lista ingredientelor pentru 8-10 porții, oricum pentru o tavă de 20 de centimetri. Aveți nevoie de o tavă sau de o cratiță, nu folosiți forme de tort cu inel detașabil pentru că nu sunt suficient de etanșe și o să curgă laptele. Puteți folosi în schimb vase de iena. Folosim 1 litru de lapte și, după cum știm cu toții, laptele de supermarket nu e la fel de gras și de gustos ca laptele pe care îl știm noi de odinioară, așa că uneori eu folosesc 800 de ml de lapte și 200 de ml de smântână pentru frișcă. În felul ăsta obțin o cremă de zahăr ars mai unctuoasă, mai cremoasă și cu un gust mai deosebit. Cum spuneam, avem nevoie de o cratiță de 20-21 de centimetri în diametru în care să putem carameliza zahărul sau îl puteți carameliza într-un vas și după aceea să-l turnați, de exemplu, într-un vas de iena. Trebuie să mai căutați și o tavă în care să încapă foarte bine vasul în care facem crema de zahăr ars, o tavă mai adâncă în care să putem turna și apă. Am pus zahărul pentru caramelizat în cratiță și 2 linguri de apă. Se poate carameliza zahărul și fără apă, dar mai ales pentru începători, dacă adăugați 2 linguri de apă, lucrurile sunt ceva mai ușor de controlat. Nu e nevoie să amestecați cu absolut nimic în zahăr, puneți zahărul în crăticioară și după aceea nu facem decât să o scuturăm așa din când în când, astfel încât zahărul să aibă un nivel egal peste tot, să nu fie mai mult într-o parte, mai puțin în alta, pentru că atunci ajunge să fumege într-o parte, iar în partea unde e mai mult zahăr încă nu începe să se topească. Mențineți focul la mic, poate puțin spre mediu, ca să puteți controla topirea zahărului. Și ori de câte ori vi se pare că scăpați lucrurile de sub control, cel mai simplu este să ridicați cratița de pe foc. În felul ăsta, temperatura se reduce brusc și zahărul nu ajunge să se ardă. Pericolul este atunci când zahărul ajunge la punctul de fumegare, pentru că atunci devine amar și lucrurile sunt compromise definitiv, trebuie să o luăm de la capăt, pentru că altfel obținem o cremă de zahăr ars cu gust neplăcut, ușor amărui. Țineți focul la mic, nu plecați de lângă cratiță, scuturați-o cât de des puteți. Dacă vi se pare că se arde, o ridicați de pe foc. Zahărul caramelizat de care avem noi nevoie la rețeta aceasta trebuie să miroasă frumos și să fie fluid. La început va avea o culoare așa ca de miere, deschis la culoare, trebuie să știți cu cât îl caramelizați mai puțin și rămâne mai blonduț așa, cu atât siropul va fi mai dulce. Dacă mai lăsați cratița pe foc un pic și o mai mișcați, o mai ridicați și ajungeți la o culoare brun mai închis, un maro roșcat puțin mai închis, dar uniform, fără să fumege, deci dacă caramelizați zahărul puțin mai mult, veți avea un sirop mai puțin dulce, dar cu o aromă mai intensă de caramel, cu o aromă mult mai plăcută. Spre final s-ar putea să rămâneți în cratiță cu câțiva bulgărași de zahăr, cum am și eu aici, dar cu puțină răbdare, dacă îi antrenați în zahărul care este deja topit, se vor topi și ei încet, încet. Folosiți o mănușă și nu cumva să băgați degetul în cratiță, pentru că zahărul caramelizat provoacă arsuri destul de grave. Rotim forma de jur împrejur ca să îmbrăcăm și pereții formei cu zahăr ars, apoi o lăsăm să se răcească. De acum mai avem foarte puțin de lucru, așa că aprindeți acum cuptorul
la 150 de grade, program static, căldură sus și jos. Dacă aveți cuptor pe gaz, setați-l la temperatura minimă. Într-un vas, poate fi vasul de la robot, așa cum procedez și eu, puneți cele 8 ouă neseparate, 100 de grame de zahăr, un praf de sare și extract de vanilie. Încercați să folosiți o vanilie naturală ca să aveți cel mai plăcut gust în crema de zahăr ars. Am pus o lingură de vanilie și mixăm la robot sau cu un mixer de mână pentru 2-3 minute până când ouăle se deschid puțin la culoare. Apoi continuăm să mixăm în timp ce turnăm laptele puțin câte puțin. Odată ce am turnat tot laptele, am cam terminat și treaba, putem să oprim mixerul. Zahărul caramelizat s-a răcit, chiar dacă l-ați auzit trosnind și s-a crăpat pe fundul cratiței, nu e nicio problemă, e foarte bine că e rece. Pentru cea mai fină cremă de zahăr ars, este nevoie să trecem compoziția de ouă și lapte printr-o sită deasă, care să rețină eventualele impurități de la ouă, de la zahăr. Uitați că ceva rămâne pe fundul sitei. În felul ăsta ne-am asigurat că avem cea mai fină compoziție acolo în cratiță. Punem cratița cu crema într-o tavă și turnăm apă rece să ajungă până aproape de jumătatea înălțimii cratiței. Băgăm tăvile împreună la cuptor și pentru că avem o temperatură atât de mică, timpul de gătire va fi mai lung. Eu știu că niciodată crema mea nu a fost gata într-o oră, dar haideți să setăm pentru început timerul cuptorului la o oră. Dacă mai aveți încă un timer sau puteți folosi telefonul mobil, puneți-l să sune din sfert în sfert de oră. Când sună timerul, puneți în tava cu apă încă 150 de ml de apă rece. În felul acesta, apa din tavă nu ajunge să fiarbă, iar crema de zahăr ars se încheagă lent, fără să fiarbă și fără să formeze înăuntru găurele. După o oră, crema mea de zahăr ars era încă moale, evident nu este gata. Am mai turnat o ceșcuță de apă și am mai lăsat-o încă 15 minute. Deci la cuptorul meu, crema e gata în 75 de minute la 150 de grade. Lăsați crema să se răcorească puțin, așa, în tava cu apă, cu ușa cuptorului deschisă. Apoi o scoateți din cuptor, o mutați pe un grătar și o lăsați să se răcească complet. După ce s-a răcit de tot, o acoperiți cu un capac și o băgați la frigider până a doua zi. Trebuie să fie răcită foarte bine ca să o putem răsturna frumos. A doua zi, crema este foarte bine închegată. Trecem cu lama unui cuțit subțire de jur împrejur ca să desprindem crema de margini. Și acum avem nevoie de un platou sau de o tavă adâncă în care să poată curge în voie siropul de caramel. Fundul cratiței a rămas aproape curat și aceasta este crema mea de zahăr ars. De fiecare dată abia aștept să o tai să văd cum a ieșit la interior. Ia să vedem ce am făcut noi aici. Și uitați ce frumusețe de cremă! E perfect închegată, dar e încă cremoasă. Dacă o coaceți prea mult, să știți că devine cauciucată, așa că aveți grijă, nu o lăsați prea mult în cuptor. Siropul de caramel are o culoare superbă, e absolut minunat și tare mult îmi place să mă joc cu siropul acesta de caramel, să îl preling așa peste feliile de cremă de zahăr ars. Uitați ce desert simplu și elegant, ce culori frumoase și cât e de apetisantă felia aceasta de cremă de zahăr ars. Dragilor, sper să încercați și voi rețeta mea, sper să vă iasă impecabilă. Vă aștept cu impresii în comentarii să-mi spuneți cum a ieșit și cum v-a plăcut. Până la rețeta viitoare vă îmbrățișez cu drag. Numai bine!